Salutare, dragilor! Bună! Suntem Flaviu Și Luminița! Ne continuăm traseul prin sud-vestul României. Și astăzi suntem la Băile Herculane. Probabil simbolul stațiunii Băile Herculane este statuia lui Hercules. Montată în 1847, ea a fost dăruită de arhiducele Carol orașului, în semn de omagiu pentru soldații imperiali care s-au făcut bine aici în urma tratamentului. Aceasta este Baia Apollo, una dintre primele băi construite aici, la Băile Herculane. Să vedem cum arăta în interior. Probabil acolo jos era o piscină și oamenii se bălăceau. Chiar dacă pe clădire scrie 1852, avem și dovada influenței socialiste, pentru că dedesubt scrie Trăiască Republica Populară Română. După ce Traian a terminat podul, pe care îl puteți vedea în episodul anterior, și a învins războiul cucerind Dacia, s-a hotărât să-și facă niște terme. Și ce loc mai bun decât locul unde găsești ape termale? Luminița e ocupată făcând poze cu partea artistică, așa că o să vă zic eu câteva cuvinte despre Băile Herculane. E o stațiune cu o istorie foarte bogată ce începe din antichitate și continuă în perioada de glorie a Imperiului Habsburgic. Însă realitatea de astăzi e una tristă. Stațiunea a decăzut foarte mult în ultimii ani și ce am găsit cu Luminița aici e o stațiune, din păcate, destul de dezolantă. Pentru comparație, există o altă stațiune balneară celebră, Karlovy Vary, din Cehia, care arăta asemănător, iar astăzi diferențele sunt de la cer la pământ. De aici ne continuăm traseul spre o destinație care sperăm noi să fie inedită. Mergem să vedem niște mori de apă. Revenim cu detalii asupra drumului. Dacă sunteți în trecere prin Băile Herculane, vă recomandăm să opriți, să admirați pentru câteva minute gara din Băile Herculane. Această construcție, ridicată la sfârșitul secolului XIX, inițial a fost castelul de vânătoare al împăratului Franz Josef. Ulterior a fost transformată în gară. Construcția este una superbă ce merită admirată preț de câteva secunde, chiar minute. Jumătate de drum este feeric, iar jumătate este în construcție. Se pare că este o tradiție în călătoriile noastre să găsim cel puțin un drum în construcție sau într-o stare mai dificil de parcurs. Dar până la urmă am ajuns la mori și am avut noroc să găsim o moară deschisă, prima moară de pe traseu, moara Firiz. Doamna chiar mai avea de măcinat, cred că mai puțin de 1 kilogram de mălai și pleca, așa că ne-am grăbit repede să prindem niște cadre. Asta e vârstită de apă. Da. Asta e fixă, e tot piatră. Deci asta tinde de piatră și atât de pentru că să fie mai fin sau mai... La făina integrală trebuie plecată în parte. Restul morilor de pe traseu, încă 6, din păcate sunt închise, pentru că se pare că e prea frig. Dar le admirăm din exterior.
Hai să vedem unde e tunelul. Ok? Și dacă nu era clar, aici scrie tunel, tunel. Un pic de lumină. Se pare că e destul de adânc. Și încă un tunel în cazul în care nu știți unde vă aflați. Noi am venit aici ca să vedem morile ca punct de atracție turistică, dar se pare că au funcționalitate pentru familiile din zonă. La fiecare moară sunt mai multe familii care își macină grânele pentru gospodărie. Fiecare familie are câte o zi în care, hop, cu sacul în spinare ajunge la moară la măcinat. Și dacă nu ajungeți în Olanda, noi credem că morile de aici sunt o alternativă foarte bună. Varianta folclorică, autohtonă a morilor. Dragi prieteni, aici se încheie vizita noastră pe ziua de azi. Mulțumim că ați fost alături de noi și ne vedem la destinația viitoare! Nu uitați, distrugeți acel buton de subscribe.